Hei lume bună, ia ascultați un pic. Vlogger moldovean, facem un hit despre cei pe TikTok. Știm toți cum stau, live-uri de nimic, banii jos pe la început. În fiecare seară live-ul e pornit, cu provocări de cacao, toți stau lipiți. Frate, dă-mi un catou, te rog, mă închin. Au talentul lor e zero, nimic sublim. Cu fața la cameră, ochii plângători, cer bani pentru prostii, parcă sunt actor. Aruncă o rachetă, un leu, un trandafir, că fac o provocare, dar tot ieftin, frățioar. TikTokeri în genunchi cerșesc pe ecrane, provocări de cacao, toți rămân departe. N-au talent, n-au nimic, doar vorba ușor, dar lumea se satură, că-i un decor. Băi, ce dansuri, ce glume, ce original, doar live-uri penibile, totul banal. Se scuipă, se dau jos pentru câțiva lei, așa influenceri, fraților, să-ți iei. Promovând nimic, doar vorbe goale, ca să-și facă vile de pe bile galbene. Dar tot mai mulți văd că-i un mare scam, vloggerii adevărați vin să pună un gram. TikTokeri în genunchi cerșesc pe ecrane, provocări de cacao, toți rămân departe. N-au talent, n-au nimic, doar vorba ușor, dar lumea se satură, că-i un decor. Frate, ridică-te, învață ceva, fă content real, nu doar ceri ca ea. Provocările voastre, gunoi ambalat, e timpul să dispară acest bazar stricat. TikTokeri în genunchi, gata cu cerșitul, Moldova s-a trezit, a văzut minciuna. Adevărul vine, like-urile scad, e timpul pentru content de calitate în prag. Bună, să nu uitați live-urile de cacao, noi le-am blocat cu talent și muncă. Totul se schimbă, vlogger moldovean, când despre lumină.